Ia că-l pup cu ăla. Băiatule, e făcut cu suflet ăla. Cu pasiune. Te-ai dus în parc? Are loc. Nu mă trecut sub ochii, mai mult ca să... Acum de pe pismul, că tot de pietră imediat. S-a tasat că e frig jos. Am văzut cu el pe topogan. Hai, că vezi că du-te acurat mine. Intră în brecul ăla, mă. A trebuit și mie numere. Ce faci? Spatele mă să facă, mă. Auzi, ce te-ai spun prinde... Bara, mă, boule. Cum o să facă cu spatele? Băi, Jumană, băi, fă cu spatele, mă. Hai că-i șosei, cu coșe de bască. Băi, cu spatele, mă, faci acum șalierul. Poate dăm bara aia în pula, o face de competiție. Mă, mi-a înghițat mâna în pula mea cu telefon. Dă-te panton. Băi, mai puțin să faci cu spatele și face. Am apetit. Aha. Hai. Mi-a înghițat mâini. Hai că asta, mă, că a plecat. Când pleacă, mă. Acum pornește și Vine până sună și uita rândul pe